Pe 15 iunie 1859, dimineața, un porc negru a intrat în grădina unui american și a început să mănânce cartofi. Proprietarul grădinii a împușcat porcul. Până la sfârșitul verii, Marea Britanie și Statele Unite ale Americii se aflau la un pas de război. Nave de luptă, tunuri îndreptate unele spre altele, sute de soldați în tranșee așteptând un ordin care nu mai venea. Totul pentru un porc. Ei bine, nu doar pentru porc, dar porcul a fost primul. Insula San Juan se află în strâmtoarea dintre ceea ce astăzi numim statul Washington și Columbia Britanică, o bucată de pământ de aproximativ 90 de kilometri pătrați, acoperită de păduri, cu coastă stâncoasă și un sol surprinzător de fertil pentru o insulă de frontieră. În 1859, insula aceasta nu aparținea nimănui în mod clar, sau, mai precis, aparținea tuturor celor care aveau pretenții suficient de răsunătoare. Tratatul din 1846 dintre Marea Britanie și Statele Unite ale Americii trasase granița la paralela 49 Nord, prin canalul principal dintre continent și insula Vancouver. Problema era că existau două canale, canalul Haro, la vest de San Juan, sau canalul Rosario, la est. Fiecare imperiu interpreta tratatul în favoarea sa, fiecare interpreta hărțile în favoarea sa. Documentele diplomatice din acea perioadă sunt ciudat de vagi în privința asta, parcă ambele părți știau că dacă cineva punea întrebarea direct, trebuia să și răspundă direct, și nimeni nu vroia asta. Compania Hudson's Bay, extensia comercială a coroanei britanice în teritoriile veste, creștea oi pe insulă din 1853. Vreo 500 de oi, câțiva angajați, o fermă funcțională. De cealaltă parte, începând din 1856-1857, americanii, fermieri, prospectori, oameni care veniseră spre vest cu speranța că pământul nu pune prea multe întrebări, începuseră să se stabilească și ei pe San Juan. Până în vara lui 1859 erau dintre 50 și 150 de americani pe insulă, în funcție de cine număra și în ce scop. Nimeni nu-i taxase, nimeni nu le ceruse acte, nimeni nu trasase o linie pe pământ și nu spusese până aici e al vostru, de aici e al nostru. Aceasta era situația pe 15 iunie. Lyman Cutler era fermier. Un american care se stabilise pe San Juan cu câteva luni înainte, cultivase o grădină și în dimineața aceea a văzut un porc mare, negru, dezgropând cartofii pe care îi plantase cu grijă. Nu era prima dată. Porcul acesta, proprietatea lui Charles Griffin, angajat al companiei Hudson's Bay, mai intrase în grădina lui Cutler. Cutler se plânsese. Griffin îi spusese în esență că dacă nu-și protejează grădina, porcul va continua să mănânce din ea. O remarcă perfect logică dintr-un punct de vedere, complet nesatisfăcătoare dintr-altul. De data aceasta, Cutler a luat pușca și a împușcat porcul. Valoarea porcului în jur de $10 americani. Cutler oferi inițial să plătească. Griffin a cerut $100. Cutler a refuzat. Griffin a amenințat că va chema autoritățile britanice să-l aresteze pe Cutler pentru distrugere de proprietate. Iar Cutler, sau cineva din comunitatea americană de pe insulă, documentele nu sunt clare cine a luat inițiativa, a trimis un mesaj la Fort Bellingham, pe continent, cerând protecție militară americană. Mesajul a ajuns la capitanul George Pickett, același George Pickett care câțiva ani mai târziu va conduce celebra încercare de asalt la Gettysburg. Deocamdată era un ofițer american cu ordine ambigue, un teritoriu disputat și o cerință de protecție de la compatrioți. Pe 27 iunie 1859, Pickett a debarcat pe San Juan cu 68 de soldați și un tun. Oficial, motivul debarcării, protecția cetățenilor americani de amenințările autorităților britanice. Neoficial,
Ei bine, oficial și neoficial spuneau cam același lucru, formulat diferit. Reacția britanică a fost predictibilă în felul în care sunt predictibile avalanșele. Știi că se poate întâmpla, dar când se întâmplă efectiv, amploarea surprinde. Capitanul Jeffrey Phipps Hornby, comandantul navei HMS Tribune, ancorată în apropiere, a primit vestea debarcării americane și a cerut instrucțiuni. Instrucțiunile au întârziat. Între timp, James Douglas, guvernatorul Columbiei Britanice, un om cu o reputație considerabilă și o răbdare limitată față de ce considera el insolență americană, a ordonat trimiterea de nave de război și o contradebarcare britanică. Hornby a primit ordinul și aici lucrurile devin interesante, în felul liniștit în care documentele militare pot fi interesante. Hornby a ezitat. Nu a refuzat ordinul, nu a contestat autoritatea lui Douglas, pur și simplu a găsit motive să nu execute imediat o acțiune care, după calculele sale, risca să transforme un incident de frontieră într-un conflict armat cu o putere majoră. A trimis o scrisoare lui Douglas în care explica, cu tact diplomatic considerabil, că o debarcare forțată în prezența trupelor americane ar putea constitui un act de război, că poate ar fi înțelept să se aștepte instrucțiuni de la Londra. Douglas i-a trimis înapoi o confirmare a ordinului. Hornby a mai găsit motive să aștepte. Între timp, Pickett primise întăriri. La sfârșitul lui iulie, el avea 150 de soldați, apoi 200, apoi mai mult. Să ne oprim o clipă și să privim tabloul din exterior. O insulă de 90 de kilometri pătrați, un porc mort, și acum nave de război britanice ancorate în fața coastei, tunurile la vedere, trupe americane în tranșee pe mal, artilerie poziționată, câțiva sute de soldați de ambele naționalități la câțiva sute de metri unii de alții, așteptând. Ce așteptau? Nimeni nu știa exact. Documentele militare americane din perioada aceea sunt pline de solicitări de clarificări. Ce înseamnă exact apărați poziția? Dacă britanicii debarcă, tragem? Dacă debarcă fără să atace, tragem? Dacă vin cu o barcă pentru a discuta, tragem? Documentele britanice sunt la fel de deliberate. Hornby continuă să ceară confirmări. Douglas continuă să trimită ordine pe care Hornby le interpretează cu o flexibilitate creativă. 6.000 de oameni, aproximativ, vor fi implicați în criza aceasta la apogeu. 6.000. Pe ambele maluri, pe nave, în tabere, oameni cu familii pe continent, cu ordine contradictorii în buzunar, privind spre țărmul opus și așteptând. Niciunul nu trăgea privul. Generalul William S. Harney, comandantul Departamentului Vest al Armatei Americane, era cel care ordonase debarcarea inițială, sau cel puțin autorizase acțiunea lui Pickett. Harney era cunoscut pentru un stil de comandă care putea fi descris diplomatic ca proactiv, alții foloseau cuvântul imprudent. Hotărârea lui de a plasa trupe pe San Juan fără aprobarea Washingtonului era exact tipul de inițiativă unilaterală care transforma incidente în crize. Vestea a ajuns la Washington în începutul august. Președintele James Buchanan, un om care nu va fi amintit de istorie pentru deciziile sale ferme, a trimis imediat pe generalul Winfield Scott să evalueze situația și să negocieze. Scott era în vârstă, suferind, transportat spre nord cu o navă cu abur, dar era și un diplomat priceput și, mai ales, înțelegea că nicio insulă nu merita un război. Traversarea Americii de la Washington la Pacific dura săptămâni. Între timp, pe San Juan, soldații americani și britanici continuau să se privească și, încet, încet, să se cunoască. Aici, documentele devin fascinante în felul lor propriu. Rapoartele militare din septembrie și octombrie 1859, atât americane cât și britanice, conțin referiri la interacțiuni între trupe, schimburi de tutun, jocuri de cărți. Un raport britanic menționează cu o oarecare jenă conținută că soldații din ambele tabere participaseră împreună la o sărbătoare de 4 iulie americană. Același raport notează că gazda fusese primită cu reciprocitate la o petrecere britanică ulterioară. Nimeni nu le ordonase asta, dar nimeni nu le ordonase să nu o facă.
Hornby, care rămăsese la bordul navelor fără să debarce trupe, consemnase că situația pe teren era, în cuvintele lui, mai puțin tensionată decât ar sugera corespondența oficială. O formulare care spune enorm despre distanța între documentele diplomatice și realitatea trăită. Oamenii de pe insulă construiseră o rutină: patrule de dimineață, mese, cărți, ocazional conversații peste linia invizibilă care le separa taberele. Iarna se apropia și iarna pe o insulă din Pacific nu face distinții naționale. Generalul Scott a sosit în octombrie 1859. Negocierile cu autoritățile britanice, în special cu Douglas, care între timp se mai răcise față de perspectiva unui conflict armat, au dus relativ rapid la un acord provizoriu. Ocupație militară comună a insulei, câte 100 de soldați de fiecare parte, până la rezolvarea diplomatică a chestiunii de suveranitate. Hornby, care nu fusese consultat în privința acestui aranjament, a protestat. A continuat să trimită întăriri, contrazicând acordul lui Scott. A fost în cele din urmă retras în comandă și mutat la St. Louis, o mișcare administrativă care era de fapt o sancțiune. Ocupația comună a început. 100 de americani în tabăra lor, 100 de britanici în tabăra lor, că la câțiva kilometri distanță. Același aranjament, care în august ar fi putut declanșa un schimb de focuri, devenise acum normalitate. Chestiunea suveranității a rămas nerezolvată. A rămas nerezolvată 12 ani. 12 ani în care soldații americani și britanici au coexistat pe aceeași insulă, au împărțit același teren, au trăit învecinați cu inamicii lor potențiali. Comenzile trimiteau, an de an, trupe noi, oameni care nu fuseseră acolo în vara lui 1859, care nu știau nimic despre porc și despre cartofi, care primeau ordine de a menține poziția, fără să fie foarte clar ce înseamnă asta sau față de cine. Documentele din 1860, 1862, 1865 sunt ciudat de monotoane. Rapoarte de rutină, stocuri de alimente, condiții meteo, numărul de soldați în serviciu activ. Ocazional, o notă despre o dispută minoră. Niciodată nimic care să sugereze că cele două tabere se pregăteau efectiv de conflict. Între 1861 și 1865, Statele Unite trecuseră printr-un război civil. Trupele din San Juan rămaseră. Anglia a recunoscut Confederația ca beligerantă, dar nu a intervenit militar. San Juan rămânea în fundal, un angajament uitat, o chestiune de rezolvat mai târziu. Mai târziu a venit în 1871. Tratatul de la Washington din acel an, care rezolva o serie de dispute între Statele Unite și Marea Britanie moștenită din perioada războiului civil, includea și chestiunea San Juan. Ambele guverne au fost de acord să supună problema arbitrajului, o soluție la care se puteau gândi și în 1846 și în 1859, dar pe care nimeni nu o propusese cu seriozitate până atunci. Arbitrajul ales, împăratul Wilhelm I al Germaniei. Decizia emisă în octombrie 1872, insula San Juan aparține Statelor Unite. Granița urmează canalul Haro, la vest de insulă. Marea Britanie a acceptat decizia. Trupele britanice au plecat în noiembrie 1872. Trupele americane au rămas, după care și ele au plecat. Insula a rămas americană. Să privim cifrele o clipă. Crizele diplomatice de genul acesta, un incident de frontieră care escaladează rapid, duc de obicei la rezolvare sau la conflict în câteva săptămâni sau luni. San Juan a durat 12 ani. 12 ani de ocupație militară dublă, de rapoarte de rutină, de soldați care jucau cărți cu inamicii lor potențiali. De ce? Răspunsul nu e în documentele diplomatice, care sunt pline de limbaj ferm și afirmații de principiu. Răspunsul e în absența unui factor care există în toate conflictele care chiar degenerează în violență, cineva dispus să tragă primul. Hornby nu a tras. Pickett nu a ordonat focul când navele britanice s-au apropiat.
Harney a forțat situația cât a putut, dar nici el nu a ajuns la punctul de a trage în nave britanice. Generalul Scott a venit și a negociat un acord care nu satisfăcea complet pe nimeni, dar pe care toată lumea putea să-l accepte. Iar din acel moment, inerția a preluat controlul. Ocupația comună nu era o soluție, era o amânare instituționalizată, dar o amânare care funcționa, pentru că niciuna dintre cele două puteri nu voia cu adevărat un război pentru o insulă de 90 de kilometri pătrați din Pacific. Porcul a fost pretextul, mândria a fost combustibilul, dar sub combustibil era un calcul rece și simplu: nu merită. Problema era că niciun politician, niciun general nu putea spune asta cu voce tare în august 1859, fără să pară că cedează. Trebuiau să arate că sunt serioși, că nu vor fi intimidați, că suveranitatea nu se negociază. Și i-au arătat toate astea. Și au negociat suveranitatea, 12 ani mai târziu, prin arbitraj internațional, în fața unui judecător german. Există un detaliu în documentele din 1872, după ce decizia arbitrală a fost anunțată. Comandantul britanic al trupelor de pe insulă, un ofițer al cărui nume apare în rapoarte ca locotenent colonel Cameron, a organizat o mică ceremonie de retragere. Trupele americane au asistat, s-au salutat reciproc. Documentul american care consemnă evenimentul notează sec că totul s-a desfășurat în ordine și cu curtenie reciprocă. Același document nu menționează porcul. Niciunul după el. Ce rămâne din toată povestea asta nu e marea întrebare despre cine ar fi câștigat dacă s-ar fi tras. Rămâne ceva mai mic și, într-un fel, mai instructiv. Cât de mult din politica externă a două imperii a fost determinată în vara anului 1859 de incapacitatea unui om de a lăsa să treacă o jignire de $10. Cutlar putea să lase porcul să mănânce cartofii, sau putea să plătească pentru porc și să meargă mai departe. Griffin putea să accepte cei $10. Douglas putea să nu trimită ordine de debarcare. Harney putea să ceară instrucțiuni înainte de a acționa. Fiecare dintre aceste decizii ar fi transformat criza San Juan într-un incident minor, uitat în câteva săptămâni. Mecanica supraviețuirii sociale: nu arăta slăbiciune, nu cedezi primul, nu lași celălalt să câștige în fața martorilor, a funcționat la fiecare nivel al ierarhiei, de la fermierul cu grădina lui de cartofi până la guvernatorul colonial care comanda nave de război. Inflația asta a mizelor de la un porc la o criză internațională nu e o anomalie istorică, e un tipar. Funcționează identic în orice epocă, la orice scară. Miza inițială nu contează. Contează cine privește. Contează că nu vrei să pari slab în fața celui care privește. Documentele din 1872 sunt tăcute în privința costurilor reale ale celor 12 ani de ocupație dublă. Există estimări, milioane de dolari pe ambele părți, pentru o insulă pe care o putea câștiga un arbitru german în câteva luni dacă cineva ar fi propus arbitrajul în 1859. Nimeni nu a propus atunci. Propunerea a venit în 1871, după ce ambele guverne aveau alte probleme mai urgente de rezolvat și San Juan devenise o chestiune administrativă enervantă pe care o duceau după ei de ani de zile. Porcul costase $10. Evaluarea finală a insulei, teritoriu, resurse, poziție strategică, nu apare în niciun document consultat. Probabil că nici nu era necesară. Era o insulă, fusese mereu o insulă. Arbitrul german a primit onorariul de rigoare și a continuat cu treburile imperiului său. Porcul nu a primit nimic, dar nici nu mai era acolo.